tot de la bunicul copilului pentru maestru Costel de la Bobești. Bravo, Lili! În ziua când am venit eu aici, a plecat sora mea în Franța cu dumneavoastră. Măcar poate să ții la revedere. Da. Au plecat ei înaintea mea și au plecat. Ce diferențe între voi? 5. Adică s-a trecut și ea. Wow! Ce zodie e? Ce zodie? Scorpion. Scorpion? E ca tati. Da?
quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, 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 je ferai tout pour t'accompagner. Tellement je suis borné, je suis bien